Ok. Salutare tuturor și bine v-am regăsit la o nouă ediție din cadrul podcasturilor SyncApp. Astăzi îl avem invitat pe Horia Grozea, Chief Commercial Officer la Netopia Payments, unul din cei mai importanți procesatori de plăți electronice din România. Această companie fiind fondată tocmai din anul 2003 și care mai nou are un nou acționarat majoritar asimilat de către o investiție privată realizată de către Equity Innova Capital. Horia, îți mulțumesc foarte mult că mi-ai acceptat invitația. Bine ai venit! Mulțumesc, bine v-am găsit și mulțumesc de invitație. Pentru început, aș vrea să te întreb cum se simte în acest moment grupul Netopia și cum ați primit această schimbare. Noi de mai de mult timp vroiam uh, să primim sau să fim ajutați de cineva ca să trecem cumva la next level. Noi am fost încă de la început o companie privată, locală, românească, n-am avut investiții, ceea ce am produs sau am făcut, aia am cheltuit. Dar am ajuns la un anumit nivel, credem că acum deja lucrurile devin serioase, ca să spun așa, și atingi un Îngroașă anumit gluma. chef. Da, da, atunci un anumit chef în care zici, ok, ce am făcut până acum pe modelul, așa am încercat tot timpul, deși avem 20 de ani, am încercat tot timpul să ne Mulți comportăm ca un înainte. startup. Mulțumesc, mulțumim. Să ne comportăm ca un startup, să fim tot timpul flexibili, inovatori și așa mai departe. Dar când devii din ce în ce mai mare și ai, de exemplu, avem peste 25.000, 30.000 de comercianți online cu care lucrăm, deja lucrurile devin un pic mai complicate și trebuie scalate într-un anumit mod, trebuie să investim în anumite lucruri. Plus că am devenit lider de piață pe cele trei segmente pe care le avem, plata prin SMS, plata prin card și SMS marketing, cu o mână de oameni și acum am zis, ok, ce facem de acum? Și ne-am gândit, ok, de acum trebuie să trecem la următorul nivel care ar însemna un pic să ieșim și în afara granițelor și să aducem integrări noi sau feature-uri noi care au nevoie de resurse, să investim resurse serioase pe care noi nu le aveam în mod direct. Și am zis, ok, e timpul să primim un pic de ajutor pentru că gata, am ajuns unde ne-am propus noi acum 15 ani, e timpul să trecem la nivelul următor și nu putem trece la nivelul următor neavând un pic de ajutor. Spuneți-vă, care sunt planurile în privința dezvoltării Netopia și cu ce suflu vine noua conducere în materie de plăți electronice, asta pe viitor? Pentru că până acum am văzut cam despre ce este vorba. Da, fiind un fond de investiții, ei merg sau, mă rog, au investit în noi mergând pe visele noastre. Adică au zis, ok, de ce aveți nevoie sau ce vreți să faceți pentru a ajunge la next level, cum spuneam Da, da, și da. înainte. Și atunci suflul nou din partea lor nu este, adică tot noi suntem Deci în, nu au în intervenit în direcție. direcția voastră. Nu au intervenit în direcția sau în visele noastre, ca să spunem așa. Da, vin cu anumite chestii de structură, de organizațională, de compliance, de investiții și așa mai departe. Dar visele noastre rămân visele noastre și ei cred în visele noastre și investesc în visele noastre, ca să spun așa. Și atunci planurile noastre merg, cum spuneam, pe plan local. Acum de curând, de exemplu, probabil că ai văzut și tu în presă, am dat drumul la o nouă metodă de plată împreună cu un parteneriat cu cei de la Onei pe partea de BNPL ca să acoperim și zona asta de Buy Now, Pay Later. Avem dat drumul la începutul anului la un card de business. Este un card care comercianții noștri pot să-l ia gratuit
Și dacă dacă îl folosesc, toți banii pe care ei îl folosesc primesc comision înapoi de la procesare pe acele sume pe care ei le-au încasat de la noi. Cumva încercăm să închidem toată bucla și comercianții noștri online să aibă, în general, cam toate serviciile financiare de care au nevoie să-și ducă business-ul la bun sfârșit și să fie cât mai profitabil. De fapt, ideea cu care am pornit cu acest card de business a fost exact asta. Toată lumea ne spunea: ok, punem plățile, dar sunt scumpe, comisionul este scump. Na, știi cum e. Da, Totul este scump în fiecare țara noastră. cu Fiecare are problemele impresia că este sale. scump. Și atunci am zis: ok, hai să facem cumva ca să găsim o soluție pentru ei, să nu mai fie, procesarea să nu mai fie un impediment, să nu ne mai compare cu cash on delivery. Dar de ce la cash on delivery curierul mi-a doar atâta și voi îmi luați atâta? Și atunci să nu mai existe discuțiile astea. Am găsit acest instrument în care îi spunem foarte clar comerciantului: uite, îți decontăm banii pe acest card, banii care tu îi procesezi prin noi. Dacă tu cu acest card, nu știu, îți plătești Google Ads, Facebook Ads, sau te duci la Metro și ții produse, sau am zis un brand, nu trebuia să zic un brand, te duci și îți cumperi Nicio produse problemă. sau, sau servicii sau chestii de genul acesta, din banii care ei primit de la noi, pe care i-ai procesat și pentru care noi ți-am luat comision pentru că i-ai procesat, banii respectiv, dacă tu îi cheltui mai departe cu acest card, noi îți dăm comisionul de procesare înapoi. Și acum, în mod ideal și teoretic, dacă cheltui până la ultimul bănuț într-o lună din banii care ai primit de la Netopia, practic procesarea este cu comision zero. Na. Și asta e un lucru important de adus împreună. Mai mult decât atât, dacă folosești acest instrument de plată, aduci tu bani din alte canale și încarci acest card și dai cu el, îți dăm și cashback din tranzacțiile pe care le faci cu acest card. Încercăm să ajutăm atât cât putem, cum am zis dintotdeauna, încă de la început, să ajutăm comercianții noștri să încaseze cât mai ușor, cât mai repede și să nu aibă o corvoadă în primirea banilor sau în procesarea acestor sume care trebuie, mă rog, pentru care ei muncesc și livrează produse și servicii și așa mai departe. Da, asta chiar e foarte important, mai ales că Netopia furnizează soluții de plăți electronice, dar și servicii conexe, cum spuneai, având, cred că, peste 30.000 de comercianți, dacă nu mă înșel, la activ în Da, momentul da, de față, da, majoritatea fiind da. din sectorul IMM-urilor. Dacă nu greșesc, Da, deci, asta, repet, să nu greșesc, că nu mi-am luat, dacă mi-am făcut da. temele bine. Păi, ca să continui ideea dinainte, după cum spuneam, noi am fost tot timpul dedicați și am spus că metoda de plată cu cardul trebuie să fie ca o la utilitate, ca hosting trebuie să fie, Da, ca da, da. factura de curent. Și noi în 2010, când am dat drumul la plata cu cardul, existau niște jucători pe piață, care există și acum, care plata cu cardul era așa, o dădeau doar la cine merită, cine e așa, are un brand și Mhm. un anumit flair ca să primească acest lucru. Și noi am venit și am spus: nu, oricine, gratuit. Am făcut auto-onboarding, toată lumea putea să-și facă cont, să-și dea, am făcut module pentru toate platformele de e-commerce și am zis: nu contează că ai firma de 3 zile sau că ești PFA sau ONG, tu poți să accepti plata cu cardul prin noi. Și atunci ăla a fost un declic în piață, pentru că deodată ai avut acces la această metodă de plată, oricine ai fi, cu costuri de integrare zero. Luăm și în continuare comision doar pe tranzacție reușită. Deci dacă tu îți pui metoda de plată și nu ai tranzacții, nu te costă nimic. Și atunci, practic, am făcut-o accesibilă pentru totdeauna. Și aici a fost, zic eu, secretul succesului. Pentru că toată Diferențiatoră. lumea, da, diferențiator. După aia m-am luptat la evenimente și peste tot pe unde am fost
o luptam cu reversul medaliei. Era ceva de genul, deși făceam lucrul acesta, comercianții nu vroiau ei să pună metoda de plată, adică nu considerau că au nevoie de această metodă de plată. Au trecut vremurile de atunci. Acum toată lumea își pune metoda de plată și e cumva de bun simț și mandatory să ai plata cu cardul. Îți dă încredere Așa site-ului și este, da, mai da, da, da. departe. Dar acum, Da. cum ați, nu știu, văzut lucrul acesta din perspectiva celor care erau reticienți? Și trecerea asta a fost obligatorie, nu știu, din ceea ce au întâlnit ei, s-au simțit ei obligați să facă această trecere sau ați fost voi nevoiți să le schimbați mentalitatea? Că e o problemă cu mentalitatea aici, inclusiv cu firmele de curierat, în foarte multe podcasturi am avut probleme în care în continuare și în anul 2024 fiecare companie din acest segment care întrunește așa o cupolă mai mare are probleme tocmai cu această mentalitate a multora dintre cei care dețin companii, diferite companii. Eu cred că a venit ca un mod natural. Eu supuneam tot timpul și la evenimente, nu pot să spun acum uh, să fiu arogant și să spun i-am educat noi. Nu, nu i-am educat noi. E clar că piața și trendul au văzut și ei că toate marile magazine, inclusiv cele la care visează și ei că de afară, da? Ei Da, da, da. exemplu Zon, ei așa aveau plata cu cardul în vest e exclusivă, nici nu există cash on Da, delivery. da, da. Și atunci s-au gândit și ei și au zis, bă, dar dacă ăia fac așa, de ce să nu pun și eu? Și, mă rog, după aia a mai fost discuția cu comisioanele, care este din nou o falsă problemă pe care, din cauza că ei au impresia că este acest cost direct per tranzacție, au impresia că este un cost și că nu l-au și pe alte metode de plată, dar îl au, sigur, și la cash on delivery. Da, da, da. Și plus că trebuie, și aici este o chestie care trebuie să o înțeleagă foarte clar, și statisticile, și există statistici inclusiv pe internet și peste tot, clientul care plătește cu cardul este un client care în general are un coș mediu mai mare cu 30%, rata de retur este de 3 ori mai mică la plata cu cardul și așa mai departe. Și tu dacă nu te uiți doar la costul direct, doar că oi dau lui Netopia X% și te uiți la tot business-ul și toate avantajele care ți le aduce metoda de plată, îți dai seama că ești mai ieftin sau oricum ai clienți mai de calitate dacă ai această metodă de plată și folosești această metodă de plată. Și atunci, dacă iei în calcul returul, coșul mediu, rata de return a clientului și așa mai departe, per total îți dai seama că metoda de plată este mult mai eficientă și mai benefică pentru tine decât cash on delivery. Dar pentru asta trebuie să ai un anumit mindset, trebuie să ai un anumit business plan pus la cale, să-ți faci foarte bine temele și să înțelegi tot business-ul de la cap la coadă. Dacă te uiți doar cât îți ia curierul, cât îți ia hosting-ul și așa mai departe, nu te uiți per În total, ansamblu, da, da. în ansamblu și vezi și avantaje și dezavantajele. Și mai sunt și niște semnale care ți le dă piața. Adică nu trebuie neapărat tu să ajungi să fii un guru al business-ului. Da, Dar da. când vezi, de exemplu, la cel mai mare magazin online din România, că plata cash îți cere pentru plata cash 5 lei în plus și la Da, da, plata da, cu da, da, da. nu. Când vezi la Amazon și la alte eBay sau alte site-uri din afară sau inclusiv la site-urile chinezești care ne-au venit peste noi și ne-au zăpăcit și Ajungem și acolo numai să plata. vedem. O să ajungem și acolo. Da, Eram da, sigur da. că asta o temă de discuție. Și vezi că iau numai această metodă de plată. Stai un pic și te gândești, bă, poate e ceva cu metoda asta de plată dacă ăia doar pe asta o folosesc sau în general Știu cei la ei care ceva. de Știi? la care iau lumină, da? Păi am un magazin ăsta și iau lumină de la un magazin de la Zalando, de exemplu, că am un magazin de fashion. Și văd că ăla are doar card. Îți dai seama un pic, bă, dar stai un pic, că trebuie să fie acolo un skepsis, chiar Da, dacă da, da, poate da. Știe el ceva. știe el ceva. Na. Exact. Și aveam discuții, de exemplu, am dat încă drumul din 2011-2012, am dat drumul la One Click Payment. Și veneam la oameni și le explicam, mamă, erau
comercianții, deci după ce că nu puneau plata cu cardul, trebuia să le pună și să salveze cardul și să facă one click și le explicam de beneficiile loializării, că clienții ăia sunt loiali și nu știu ce și le dădeam exemplu că Amazon are din 2001 înregistrat brandul One Click Pay, noi eram în 2013, îți dai seama, le ziceam la oameni de One Click Payment care la americani era de 13 ani și noi nici nu aveam plata cu cardul. După aia a venit EMAG la 5 ani după și a pus și au înțeles și ei de ce trebuie să ai cardurile făcute, pentru că cine își salvează cardul e o chestie, e o relație de trust între tine și clientul respectiv. Da? În momentul când ai câștigat încrederea clientului respectiv să-și pună cardul la tine, atunci tu poți să-l fidelizezi, să-l realizezi și să îl aduci de mai multe ori să cumpere de pe site-ul tău. Dar deja era, îți dai seama, SF, porneam de la o metodă de plată și mergeam în direcția deja de loyalty și de fidelitate. Era deja rocket Science science. fiction, nu mai Da, da, da. i-ați pierdut acolo. Spune-mi, Da. te rog, câte tranzacții se procesează anual prin Netopia Payments și ce aplicații aveți dedicate zonei de e-commerce, de comerț electronic, că tot am vorbit de diferiți retaileri. Avem de ordinul zecilor de milioane de tranzacții care se procesează. Am procesat aproximativ 3 miliarde de euro Oh, oh, oh. anul trecut. Uh, Ca aplicație aici noi suntem exclusiv B2B. Avem într-adevăr și o aplicație, se numește MobiPay Wallet, care a fost un experiment făcut de noi B2C. A fost primul wallet, cred că la nivel european, lansat în 2011, în care îți salveai datele de card și puteai să faci plăți inclusiv la magazine offline. Aveam la vremea respectivă Carrefour, Cora, Auchan și așa mai departe, Selgros, unde puteai să plătești cu telefonul. Eram cumva cu vreo 6 ani, 7 ani înainte de Google Pay și Apple Pay, ca să înțelegi despre ce vorbim. Deci era exact ce avem noi acum și folosim în mod curent pe telefoane și Da, nu pe... era atât, evident că nu era, fiind Google Pay și Apple Pay fiind preintegrate în telefoanele noastre și făcute la așa, nu era atât de de simplu. user, da, User user friendly. experience. Da. User friendly, dar era o fiță și era o chestie și era mult înaintea timpului, pentru că s-a și dovedit că fiind mult Da, înaintea da, da, timpului da. a prins. Nu a prins așa cum ne doream noi să prindem, adică noi să dăm trendul. Și atunci, evident că au venit aceste soluții care, na, cumva fiind preintegrate pe toate telefoanele noastre, au fost mult mai repede acceptate de către clientul final. Dar aplicația noastră încă există, ne-am dus în direcția de utilități, poți să-ți plătești cu un singur click toate utilitățile de acasă și e foarte simplu. Avem zone de transport și chestii de Dar genul se care pot plăti trebuie. inclusiv taxe, impozite cu... Da, da, inclusiv taxe și impozite la unele sectoare, RCA, casco, treceri de pod, bilete la transport în comun prin țară. Wow, asta Sunt chiar mai e multe foarte utilă. lucruri care se pot plăti cu el și mai ales partea cea mai interesantă care era la care era foarte folosit. Noi pusesem încă de atunci, din 2013, pusesem în pagina noastră de plată la comercianți, pusesem un QR cod. Cine avea MobilePay Wallet doar scana ecranul și plata se finaliza. Practic nu trebuia să mai scoți cardul, să pui toate datele și așa Da, da, mai da. departe. Practic era un fel de wallet pe telefon și plăteai online cu el. Încă se mai poate și lucrul ăsta acum. Dar, din nou revin. Acum e la modă Da, da, ca da, să da, dăm. avem variantele Dar, integrate da, am oficial. încercat tot timpul să inovăm, tot timpul am fost înaintea vremurilor, am dat drumul din 2015, ca să înțelegi, la plăți cu criptomonede. Deci noi procesam Nici cripto nu, încă din nici nu se vorbea 2015. de criptomonede prin 2015, adică Era, dacă... și acum mi-aduc aminte că era Bitcoin-ul $100. Era și Ce, mamă, și ce, când la 110, 120, erai, ce rău ni ce pare. erai mega fericit când se ducea spre $120, înțelegi?
Da, am fost tot timpul, am fost cu un pas înainte și am încercat să fim și înaintea vremurii și să ajutăm cumva piața în care suntem să fie în trend cu noi, atât cât am putut noi. Care este rata de utilizare a tranzacțiilor online cu plata prin platforme dedicate în anul 2024? Se observă o tendință ascendentă? Da, există o tendință ascendentă, nu este așa cum ne-o doream noi, adică încă cel mai mare competitor al nostru, ca să spun așa, încă este cash on delivery. Deci, în Cash. continuare, lumea alege ca primă variantă plata la ușă. Da, deci noi acum avem în momentul de față, pot să dau niște statistici, suntem undeva la media națională, nu vorbesc de magazinele foarte mari și de încredere, de exemplu la EMAG, unde e cel mai mare magazin Da, ei online sunt și primii, lumea s-a așa. obișnuit cu Sunt ei. primii ei au 50% plata cu cardul, ceea ce este enorm pentru că au toate programele lor, Genius și toate nebunile și atunci, Da, ei s-au într-adevăr, trăduit foarte tare să treacă lumea s-au pe străduit varianta și cu asta. toată străduința asta au Și tot 50%. nu, da, tot Piața nu. este undeva la vreo 30% plata cu cardul, restul este în continuare cu cash. Dar de unde această reticență atât de mare la noi, în zona noastră? Mai, probabil are legătură istoria noastră, faptul că încă suntem o țară oarecum proaspăt ieșită dintr-un sistem care nu era atât de deschis și de... Nu, nu, este pur Nu e și simplu, asta? nu, este pur și simplu încrederea în comerciant. Eu așa o văd, încrederea în brandul în principal în brandul uh, comercial. Și au mai fost o felul de uh, campanii, ca să spun așa, destructive, când vedea la televizor cum se fură banii de pe card și alea erau de fapt, niște phishing-uri, nu avea nicio legătură cu Da, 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 tranzacționarea da. online, știi? Și atunci oamenii care nu așa. Plus că mai gândește la un lucru. Suntem o țară în care suntem cea mai slabă țară educată financiar din blocul comunitar. Suntem țara care avem cei mai mulți oameni nebancarizați. Suntem țara cu un procent, nu știu, enorm de 30% din populație nebancarizată. Păi dacă ea nu-s bancarizați, cum să Da, plătească și să cardul? plătească online, da. Știi, online. Adică avem tot felul ăsta. Deși rata de penetrare a cardurilor este foarte bună, pentru că de când se dau pensiile pe card, de ani de zile se dau pensiile pe Da, da, card, da, da, da. și așa mai departe, carduri există în piață. Avem foarte multe carduri în piață, doar că rata lor de folosință este foarte mică pentru că primul lucru când intră salariul sau intră Te pensia, suntem duci. la ATM și Da, scoatem da, cash. da, da. Și îl Și ținem acasă. atunci, da, avem și am și niște povești super tare legate de chestia asta. Chiar la bunica mea Ah, care stă în București, stă într-un bloc de ăsta de 4 etaje din anii 40, da, astea vechi, știi cum erau da, de da, da. 4 etaje. Așa, și există tânărul din blocul respectiv, care este un domn la vreo 60 ceva de ani, care ce face? Din cauza că toți în blocul respectiv sunt bătrâni și sunt unii nici nu pot să iasă afară, unii ies afară doar cu cadranul, sunt obosiți rău, sunt Da, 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 vârsta. bătrâni. Așa, ăsta care e mai sprinten la 60 ceva de ani, ce face? Ia, în ziua pensiei, ia toate cardurile de la toți bătrânii din bloc și are o listuță cu o hârtiuță scrisă de mână, pinurile și se spune Doamna Grozea, pinul 7116 și se duce cu toate cardurile în ziua de 15 ale lunii când se plătește pensia sau întâi, nu știu, pe 2 și pe Da, nici 15. eu nu știu la pensii cum e. Da. Anyway, se duce la bancomat și îți dai seama, omul se duce cu punguța de carduri și cu hârtiuța și cu Nu hârtiuța și-o acolo. pus să ia Ia întrebări la cardul și se bancă. uită, pune ochelarii și se uită și se duce și se uită. Doamna, așa, Asta chiar e foarte suma tare, și îți nu, jur. și nu știu ce. Și știi cum sunt bătrânii? Îi lasă și domnului Da, 10 da, da, lei, ca când îi la aduce, de pe când îi vremea când aduce aducea pensia poștașul, da. îi aduce pensia acasă. Na, beat this, înțelegi? Adică Deci asta e acolo foarte tare.
Deci o Da, da, da. metodă de adaptare a plăților cu cardul ca să le transforme înapoi în plăți Da, și clasice. atunci dacă tu ai Wow. această mentalitate, deși ai primit cardul ăla, deși este mai ieftin, că evident că le ia taxă de scos cash-ul, că Da, da, le ia da, da. taxă de scos cash-ul, îți dai seama, în loc să iei cardul ăla și să te duci cu el să plătești sau să cumperi un salam sau ceva la bătrânică sau ceva, tu te duci și scoți, te duci și scoți cash. Îți dai E seama, aici foarte interesant. vorbim de riscuri. Îți dai seama, pe nenea ăla poate să-l urmărească cineva, să-i dea în cap, îți dai seama, îl prinde printre blocuri sau nu știu și ia pensia la tot blocul. Ia și banii și De cardurile riscul, și îți dai pinurile dacă seama le are și la el. pe le are, că le avea pe hârtiuță. Îți Păi, dai seama, acum na, nu suntem în Brooklyn și probabil că omul nu va păți nimic, știi? da, da, Dar da. până comparativ cu securitatea, știi că lumea zice, mamă, nu dau cu cardul pe net că mi-l fură. Dar tu te duci și îți scoți, știi, și îți pui în punguță cu pinul și mulți pun un sticker pe card cu pinul, știi? Și ai Dacă îl cardul, uită, nu, mulți nu țin minte, da. că mulți nu ți minte și atunci te gândești, bă, dar stai un pic. Na, cam asta este țara. Aici, Da, da, aici chiar direcția asta revenim la merge și atunci mentalități. vorbim de niște mentalități împământenite, vorbim de educație financiară precară, vorbim de nebancarizare, de Eu aș spune sărăcie. că nu vorbim de educație financiară deloc, nici măcar precară. Da, Prin da. școli, Noile adică eu, generații, într-adevăr, noile generații care vin și care le place să plătească cu telefonul, să-și pună așa, bine, noi tocmai utilizând internetul în fiecare zi, chiar dacă școala sau sistemul în sine nu ne învață direct asta, descoperim noi prin pur și forțat. simplu Dacă dorința pui noastră. Adică, niște gold pe Fortnite, da, ce da, să faci? adică Trebuie să ca iei să-ți cardul, să-ți trebuie să înveți. achiziționezi exact, ca să jocuri video sau tot felul de Da. mini-tranzacții, să-ți achiziționezi tot felul de Sau monede jocuri pe virtuale în jocuri, telefon, da, sau astea nu ai vrei cum, să-ți este cumperi imposibil să le cumperi cu cu cash. cash. Da. Și Că atunci, ziceai cum da, să trecem și la următorul subiect. Da, când ieși din sfera românească, în momentul respectiv totul este pe card. Și atunci, da, când vin influențele de afară și tu îți vrei și tu să-ți iei ceva frumos de pe Temu și până exact, acum ți-ai exact plătit. aici voiam să ajungem. Și tu până atunci ai plătit doar cu cash la ăștia din România și zici, bă, dar ăsta îmi cere doar card. Atunci încep să scoți cardul, știi? Cam asta e situația. Și forțat de împrejurări, îți dai seama că trebuie să pui cardul. Ai telefon de la Apple și vrei și tu l-ai văzut la metrou pe un băiat că dă cu telefonul și intră la metrou și nu știu ce. Zici, bă, dar eu n-aș Dacă da cu asta e și o card. chestie de a fi Eu cool. cumpăr cash, știi? Și atunci chestia asta te forțează să fii cool sau serviciile noi care sunt exclusive te forțează. Că asta a mai fost încă o discuție care am avut-o cu mulți comercianți și într-adevăr eu îi cred și nu pot să le impun. A fost de multe ori discuția, bă, da, ok, am înțeles că e important să avem plata cu cardul, dar noi nu putem să, adică am vrea să punem exclusiv cu cardul, dar atunci pierdem clienți. Și este adevărat, da. Pentru România, dacă o forțezi așa, tu ca comerciant român și pui exclusiv plată cu cardul, trebuie să fii foarte, foarte tare, produsele tare sau serviciile tale să fie foarte mișto, încât Mhm. omul să peste toate mentalitățile, știi? Dar pe străini nu le interesează. Pe străini, dacă tu vrei să iei de pe Temu și ești din România, îl doare la bască că tu vrei să plătești cash. Da, Trebuie da, să exact. card sau Adică pe ei noi sau pe trebuie să ne orice adaptăm la altceva. ei, Da. pentru că Dar ei nouă oricum ne nu e frică ne... să ne adaptăm, dar frica asta ne va... Aici e cu dus și întors, să fie ca un bumerang. Nu. Probabil că nevoia ne va învăța și în momentul în care vom vedea că există concurență și găsim poate prețuri mai bune la serviciile de care ai menționat, că acum avem Temu, avem Shein, Da, da. aveam dinainte cele din China, AliExpress și așa mai AliExpress, departe, da, adică toate, da. Alibaba și tot felul care sunt tot în aceeași tendință ca cele menționate, doar că acestea au devenit mult mai ușor de accesat, Temu și Shein. Uh, Cel puțin au fost ca un Exista și boom. Amazon și Zalando și erau multe site-uri care erau cu Da, dar acestea pe de două parcă au afară. explodat așa dintr-o dată. Adică eu cel puțin în jurul meu, uitându-mă la cei din jurul meu, în bula mea, adică fără să ies, am văzut foarte mulți care au început să comande de pe aceste două site-uri destul de des. Adică, Da, da, da. Și știi de ce? nu, asta chiar nu știu de Totul ce. este, îți spun eu, este super user experience.
Este super user experience. Aplicațiile alea sunt atât de mișto. Uh, Prețurile sunt imbatabile că sunt niște chinezării, până la Da, urmă. da. Dar hai să nu ne ascundem după deget. Și comercianții români tot din China Păi aduceau. aproape toate lucrurile se fac acolo, adică despre ce Da. vorbim. Și totul este atât de așa. Într-adevăr, ai aceste mici impedimente că trebuie să plătești cu cardul, dar, după cum spuneam, îți treci peste orgoliu și Da, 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 plătești da. cu cardul. Depășești, Și depășești. mai este zona de logistică, pentru că, într-adevăr, trebuie să stai 2-3 săptămâni. Dar acum asta este. Vrei și ieftin, vrei și Da, așa. Și atunci, dacă te interesează și ai avut o primă experiență și vezi că după 2 săptămâni ți ajung produsele exact cum sunt pe site, site, mă rog, aplicație, că înțeleg că da, da, aplicația este da. forța și descrierea este exact ca pe website sau ca în aplicație, produsul este exact ca acolo, este și la un preț foarte bun, atunci da, mi putea. Și atunci este o adevărată problemă, zic eu, pentru comercianții din România, această globalizare, ca să spunem așa, sau faptul că piața, în sfârșit, a ajuns la nivelul la care să fie juicy și pentru mari jucători. Pentru că până acum eram singuri. Noi aici ne bucuram Da, la de noi, da, o în perioadă destul de mocirla bună noastră eram aici. noi între noi aici, da. Da. Dar acum când crește puterea de cumpărare, logistica se dezvoltă, ăștia mari își dau seama, stai un pic, că există acolo o țărișoară care are potențial să facă niște comenzi. Chiar îmi spunea un coleg la un moment dat, îmi spunea că a rămas mega surprins că pe Amazon DE, de exemplu, au call center, sunt un call center care este în română. Și au Wow. call center dedicat în română pe amazon.de. Ceea Da, ce pentru că este foarte mulți comandă de acolo. Nu știu când vom foarte vedea mulți și comand Amazon.ro. la un moment dat. Dar acum să-mi fie cu iertare. Amazon de ei am înțeles că livrează în 3 zile cu fan curier, adică Da, nu mai nu ai mai nevoie de .ro. da. O să facă un punct de .ro. Da, Care sau chiar este la site-ul de mașini, nu știu dacă, nu mai țin minte cum se numește, dar este un site de mașini care e .de.ro. Are varianta da, la site-ului marele care de e tot. direct, Nu e știam la direct să în fac la Germania, dar el e tradus și da. făcut exact pe românești, astfel încât tu să te poți conecta și să vezi exact toate descrierile în limba română. Deci, probabil cam pe direcția asta, dacă vom vedea. Și atunci îți pui un semn de întrebare. Tu îți dai seama că trebuie să te bați cu ăla. Și ca să te Da, bați aici, cu aici, ăla, aici va fi o provocare. Aici va fi o da, provocare pentru cei de pe piața tu, locală. din fericire, sau hai să spunem, din fericire, dacă vrem să rămânem optimiști, tu ai avantajul să fii aici, să fii local în limba ta și să înțelegi omul și fenomenul de aici. Dar dacă nu te adaptezi și nu ești tot timpul cu un pas în față de celălalt, nu trebuie tot timpul să fii creativ și așa, sau, de ce nu? Chiar discutam la o conferință zilele trecute, cineva a venit cu o idee și a zis, da, dar de ce să nu mergem și noi peste ei? Foarte Mhm. bună strategie. Cine te Asta e un oprește? lucru Și despre un care noi comerciant vorbim român? destul de des. Despre a ieși de aici, de la noi, Da, din dar asta bula știi că ține tot de noastră. mentalitatea noastră de Da, români. aici Noi da, n-am fost aici da. niciodată conquer. Noi n-am Da, cucerit niciodată. Noi exact. nu ne-am dus niciodată peste cineva. Și atunci mentalitatea asta, ADN-ul ăsta de români, care niciodată nu... Noi doar ne-am apărat. Noi ne-am N-am peste apărat, da, ne-am trecut. retras, ne-am apărat, am încercat pe Turci. cât posibil să scăpăm. Exact, asta e Da, istoria noi să ne noastră. Și acum eschivăm, am întors da, e armele. destul de greu. Știi? Și atunci noi nu avem niciodată mentalitatea asta, bă, să mă duc peste altul. Eu am mentalitatea cum să Să mă rămân descurc aici, în pentru locul mine, să mă meu. apăr, să fiu bine aici în confortul meu. Și atunci asta ține și de mindset-ul Da, da, tot la națiunii, ca să zic mentalitate așa. ajungem, vezi? Da. Orice facem aici. Iar cineva spunea chestia asta și mi s-a părut foarte tare. Da, de ce să nu ieșim? De ce să nu vindem și noi în afară? De ce să vindem doar aici și vină ea peste noi și nu ne mai rămâne decât o bucățică mică? Da, Hai să vindem da. și noi în afară. Horea, spune-mi, te rog, acum, cum se manifestă noile reglementări și modificări la nivel fiscal, atât pentru comercianți, furnizori servicii și până la urmă pentru clienți?
Vorbești de serviciul e-factura sau Și e ce anume? factura și schimbările care tot au, ba s-au schimbat, ba nu s-au schimbat. Știi că a fost la un moment dat Da, limitarea respectivă a cash-ului, care până la urmă până la tot urmă nu s-a mai nu s-a ținut mai cont de el. concretizat, pentru că Da, exact despre ce vorbea, mentalitatea nu permite da. și atunci Da, din păcate, în România tot timpul nu a fost o stabilitate fiscală extraordinară ca orice owner de business să poată să-și facă liniștit business-ul și nimeni să nu le deranjeze. da, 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 da. Din perspectiva asta, nu cred că vreodată se va schimba ceva, mai ales că sunt atâtea probleme geopolitice în jurul nostru încât uh, lucrul ăsta cumva, din ce am observat eu cel puțin, cred că ne-am obișnuit sau contemplat, nu știu cum să spun. Ne complacem, nu contemplăm, ne Da, da, da. complacem. Cred că cel mai potrivit. Pentru că, de exemplu, când noi am observat o chestie interesantă, bine, în sensul rău al cuvântului, când a început războiul în Ucraina, fix primele 3 sau 4 zile, am simțit un drop extraordinar de tranzacții online. Cumva oamenii, din simțul lor de conservare, când au aflat sau când s-a întâmplat acest fenomen foarte nasol, Da, uh, da. primul lucru a fost ce ne facem, parcă n-aș mai cumpăra nimic, mai bine îmi țin banii, mai bine mă duc îmi iau conserve Da, adică încep sau să-ți retrag reconsideri. cash-ul. Încep să te sperii și începe simțul de conservare atunci să intervină. Da, da, Și zici, da. "Bă, așa, că nu mai cumpăr online toate prostiile, că dacă începe războiul trebuie să am și eu un ban în buzunar și cine știe unde să mă duc sau să fac." Da, da, da. Între timp a trecut. Da, am Ne-am, depășit momentul. ne-am Ne-am obișnuit, adaptat. ne-am adaptat și lucrurile au revenit în online. Dar e foarte interesant cum, din perspectiva business-urile, anumite uh, fenomene externe uh, Da, își pun amprenta. influențează până la urmă, își pun amprenta, exact cum spui, că ăsta e și stilul nostru ca ființe umane, să lăsăm la un moment Da, dat când da. dăm peste o problemă, cum a fost și pandemia până la urmă. Cred că și acolo a fost, cel puțin la început, o Despre pandemie am o perioadă. poveste faină să-ți spun. Ia, acum îmi plac poveștile. Deci în pandemie, că mă întrebai de rata de card, așa, și pe toată Da, lumea da, mă da. întreabă, păi, da, mă, dar în pandemie v-ați scos. Și am zis, bă, da, recunosc că am pornit de la un 25% cât era plata cu cardul și am ajuns până la un 40-45%. Dar ce crezi că Da. s-a întâmplat după pandemie? A S-a trecut dus înapoi. înapoi. Da, da, da. Nu s-a dus cu totul, pentru că lumea a descoperit cât de Da, unii fain s-au și obișnuit, da, într-adevăr. unii au descoperit și au zis, au dat prima oară în pandemie cu cardul și au zis, bă, dar e chiar simplu, e chiar ok user experience-ul, nu mai renunț, dau în continuare cu cardul. Dar Da, da, da. per total și-a revenit cumva acest trend. Acum vreau să-ți spun și ce facem noi prin natura noastră despre SyncApp, ca Mhm. să le legăm așa între ele, că e tot în Super. această bulă a e-commerce-ului, a comerțului electronic, cu plăți, cu Mhm. procesare, eficientizare, procese și așa mai departe. Iar noi, în natura noastră de integratori, încercăm prin toate aplicațiile de automatizare pe care le utilizează cei peste 150 de clienți ai noștri și nu doar din online, încercăm să le oferim tot timpul alternative cât mai adecvate pentru a le ușura munca. Până la urmă despre asta este vorba. Inclusiv Mhm. prin zona de procesare a plăților, dezvoltăm module în momentul în care plățile se efectuează cu cardul, soluția noastră generează automat AVB. Mhm. Factură, confirmare Foarte tare. comandă, încărcarea Mhm. facturilor, AVB-urile în canalele de vânzare, deci tot felul de procese, cum am spus, care le ușurează munca. Din experiența ta, cum crezi că împreună, ca furnizor de servicii dedicate acestui sector, putem să educăm această piață? Știu că la început spuneai că nu ne lăudăm că educăm, însă, uite, este 2024 și tocmai de asta am și pornit și ideea asta de podcasturi. Nu neapărat să fim, exact cum ai spus, gurus sau mai știu eu ci, revelatori, profesori,
că nu este rolul nostru ăsta în totalitate, dar pe cât posibil oamenii când dau de aceste probleme să găsească podcasturi, imagini, postări, texte prin care ei să înțeleagă, să fie pe limba lor până la urmă. Că noi aici, într-adevăr, suntem mai tehnici, există tot felul de termeni cu logistică, ERP-uri și așa mai departe. Lumea se sperie când aude de necunoscut. Necunoscutul întotdeauna pe noi ne-a speriat, nu pe noi Da. românii neapărat. Noi ca ființă umană, întotdeauna când dăm peste ceva nou, e o perioadă în care așteptăm. Numai că noi, specificul nostru este că noi așteptăm mai mult decât așteaptă ceilalți. Mhm. Adică asta ar fi Da, până să ne problema. luăm inima în dinți. Cum am putea, hai să zicem, e mult spus să-i educăm, dar să-i apropiem, să încerce să descopere și să vină ca o dorință intrinsecă de a se adapta și de a accepta toate aceste lucruri noi până la urmă. Da, eu cred că în primul și în primul rând lucrurile astea noi care vin peste noi Da, da, sau da. peste ei trebuie să aducă un plus valoare. În momentul în care omul va înțelege plusul ăsta de valoare și aici vorbesc de automatizări, care automatizările mie mi se par ca și AI-ul și toate lucrurile Da, care inteligența vorbim astea mi artificială se în par ultima perioadă. mandatory, că tot vorbeam de concurență și de cei care vin peste noi. Păi chinezii aia care trimit milioane de colete zilnic, crezi că sunt niște mici bătrâni chinezi care le împachetează? Nu. Totul este, totul este Robotizat, automatizat, da, totul este automatizat. robotizat și logistic. Și nu cum tu să fii în 2024 și ea cu roboții să trimită pachetele și tu să stai manual să le împachetezi sau să faci AVB-ul manual sau factura manual. Deci încă sunt, cum s-am zis tocmai când ne luptăm cu mentalități, încă sunt oameni, stau cu caietul în față, au caiet de matematică, agende și așa mai Da, departe, scriu cu pix. Adică da. încă sunt care au, deci asta mi se pare cel mai interesant. Ei au un magazin online, dar folosesc o variantă clasică de a gestiona ceva online, care Da. până la urmă pe online poți să automatizezi și să eficientizezi tot felul de procese pe care nici măcar nu te-ai fi gândit că le poți automatiza. Da, da, știu Deci magazine asta e, online care ownerul împachetează singur pachetul și îl depune la curier da, sau da, asta, ownerul răspunde la customer support sau chestii de genul ăsta. Aici uh, este și din nou dăm ca și la educația financiară, la educația antreprenorială. antreprenorială, da. Adică tu în momentul când înțelegi că rolul tău ca owner sau ca antreprenor este să gândești strategia produsului sau strategia de vânzări sau chestii de genul ăsta și nu te complaci în operațional, ăsta e un defect care să știi că există la majoritatea românilor, ca să spunem așa. Știi că românul s-a născut că le știe pe toate, știi? Da, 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 e Și poet. e ceva de genul, lasă-mă, dar de ce dau eu 30 de bani pe un serviciu care îmi împachetează, îmi face Asta e o altă AVB-ul și problemă cu trimite a plăti anumite coletul servicii. când pot să fac eu? Da, dar tu timpul ăla pentru care ai economisit 30 de bani, timpul al tău este mult mai scump. Da? Tu în timpul ăla, în loc să împachetezi AVB-ul care ai salvat 30 de bani, tu în timpul ăla puteai să faci, nu știu, o campanie de promovare și să câștigi încă 30 de comenzi și câștigai 1000 de lei în timpul respectiv. Dar tu te-ai complăcut și ai împachetat AVB-ul sau ai apăsat click să scoți factura sau să ai făcut factura în Excel. Încă mai există și Da, astfel de e situații, clar, știi? e foarte des folosit încă. Când ai toate API-urile de la servicii de facturare, cu servicii de curier, cu servicii de plată și toate au API-urile, poți lega într-un sistem, se pot face automatizări de toate felurile între Exact cu ele. asta ne ocupăm noi. Avem Știu, integrate știu, toate posibilitățile pentru AVB-uri, pentru firme de curierat, pentru marketplace-uri. exact, sau pentru marketplace. Trebuie să stai tu pe marketplace să faci tu descriere. Apropo, știi că există acum, povestea cineva și am rămas, mi s-a părut absolut genial, un AI de description de produs.
Avem așa ceva. Deci, De ce să stai tu să scrii, să dai copy-paste la deci avem produs? integrat OpenAI-ul, care efectiv face în felul următor. Face meta title, meta description. Tu trebuie într-adevăr să-i dai niște lucruri importante despre Normal, da. produsul respectiv, scrii câteva lucruri, după care el îți face descriere, meta description, meta title, automat. Tu apeși pe un buton, el generează automat, încarcă în toate canalele de vânzare. Actualizezi Da. produsele și ai peste tot. Dacă produsul tău e listat pe 10 magazine din marketplace, ei bine, pe toate respectivele el adaptează și în funcție de cum e pagina respectivă, mai schimbă astfel încât să fie un fel de mini SEO, ceva de genul ăsta. Short Da, da, pe, link-uri. asta era următorul pas, care ziceam că îți face și SEO Da, e până la un aproape. Se moment dat. duce, adică inteligența Da, artificială deschide uși și căile da. astea încep să devină din ce în ce mai ușor de Și știi accesat. care e partea foarte tare? Partea foarte tare este că este și accesibilă. Că dacă vorbeam de inteligență artificială și ziceam, da, mă, costă mii Da, de nu, euro să nu, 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 facă nu, nu. chestia asta, ziceai, da, mă, are dreptate, dar tot este foarte accesibil, știi? Adică e o Și chestie care tu poți. salvezi foarte mult timp. Adică tu plătești un abonament, într-adevăr, că na, până la urmă așa, ai mai multe servicii, ai mai multe lucruri, dar tu timpul îl scazi semnificativ și tu în timpul exact cum ai spus, faci campanii, te duci, faci emisiuni, îți faci reclamă la propria afacere, că în rest ocupă automat respectivele lucruri. Nu mai trebuie să stai tu în permanență să te asiguri că totul este în regulă, că totul funcționează. Într-adevăr, trebuie să urmărești din când în când ce Normal, nu acolo, zice nimeni dar nu mai că. stai atât de mult timp, nu-ți mai consumi ore întregi care pur și simplu nu mai faci nimic altceva, nu poți să te ocupi și de alte aspecte ale afacerii tale. Da, și plus că e vorba de scalabilitate până la urmă. Asta Da, este de scalabilitate, da, cuvântul cheie, ca să spun așa. Adică tu exact. te gândești la un moment dat, ok, acum împachetez 5 AVB-uri pe zi, dar tu vrei să ajungi să vinzi 50 de produse pe zi. Vei mai putea tu în momentul respectiv să faci lucrul ăsta? Pentru că dacă nu te gândești la viitor și nu te gândești să crești, să treci la următorul nivel, să crești în continuu și te complaci în ceea ce faci tu acolo cu mânuța ta, că tu o faci cel mai bine, că e mânuța ta și tu ești Dumnezeu Tatăl, Da, da, aia e uh, senzația, da, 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 da. atunci nu vei ajunge niciodată așa. Și în timp vor veni alții care sunt mult mai deștepți, care folosesc toate tururile astea și te vor mânca și vei spune, da, ghinion, nu trăim în țara care trebuie sau de Da, genul și ăsta, știi? sistemul e de Sau vină. politicienii mi-au Sistemul e distrus de vină, întotdeauna. sistemul, da, statul Da, paralel, au venit globaliștii, pentru că asta e o da, altă problemă cu globalismul. corporatiștii, globaliștii au venit toți peste mine și eu care făceam așa de frumos de mânuță produsele, așa, nu. Deci tu trebuie să fii tot timpul în fața Da, competiției exact cum și ați fost voi cu Netopia. Ați prevăzut niște lucruri și da, ați făcut niște lucruri care până la urmă v-au ajutat. Pentru că nu ați stat în zona de confort. Asta e o chestie care noi ne confruntăm. Zona asta de confort, din care ieșim foarte greu. Și nu numai în direcția asta a antreprenoriatului, cam în foarte multe direcții ne complacem. Pentru că este tocmai că aici se vede că în momentul în care noi suntem și în alte aspecte așa, atunci e greu ca în antreprenoriat unde trebuie să fii deschis, să te adaptezi, să fii dinamic, pentru că da, este un domeniu foarte dinamic. dinamic. Da, și Nu, creativ. da, creativitate din nou, chiar Da, foarte multă, din nou, e puțin greu, pentru că tu te-ai învățat așa, inclusiv în cele mai banale uh, lucruri pe care le faci inclusiv acasă. da. Deci, Da, așa este, așa este. Eu, de exemplu, am de asta că ziceai înainte, vorbeai de gaming și de lucruri de da, da, genul da, ăsta. înainte să începem, Dacă spuneam mă de... duc sau așa, înainte să dau drumul la un joc, încep să apăs pe toate butoanele prin options pe acolo. Îmi place pe toate le apăs. Văd ce face, ce face acest buton, ce face acest buton. Tot timpul trebuie să fii curios și Da, să curiozitatea, vezi ce uite, face. ai punctat foarte bine, curiozitatea e foarte importantă. Da, Asta chiar te scoate. Curiozitatea să știi că te trage afară din zona de confort. da, Curiozitatea este exact. tocmai opusul zonei de confort. N-ai cum să fii curios în zona de Da, da. confort. Atunci, chestia asta, hai să văd, uite, cum să fac să vând mai mult sau chestii. Și până la urmă, da, aici, într-adevăr, există și posibilitatea să dai de anumite servicii sau
platforme care vin cu anumite costuri care poate tu nu ți le permiți, dar sunt atât de multe opțiuni în lumea asta, poți să le încerci free, poți să faci o grămadă de alte lucruri și să te duci în chestia asta. Pe final, aș mai avea cumva două întrebări pe care am să le comasez într-una, că se cam leagă așa între ele, cu planurile de viitor ale Netopia pentru 2024-2025, dar și evoluția comerțului electronic în România. Cumva de asta le legăm, pentru că dacă planuri de viitor, evoluția comerțului înseamnă că veniți în întâmpinare, mai ales că voi ați Da. prevăzut multe lucruri în trecut și atunci, acum nu vă văd neapărat ca cei care citesc în globuri de cristal, dar cu Da. siguranță uh, în momentul în care vedem un trend și vedem schimbări care au loc în viitor, mai ales cu mișcarea asta aleatorie a noilor marketplace-uri, că tot am pomenit de Temu, de Shein și cine Da. știe ce mai urmează și cine mai vine, uh, care penetrează până la urmă piața națională, că despre asta este vorba. Vin la noi aici, în locușorul nostru, unde noi ne-am învățat noi între noi, noi să fim pentru noi și să nu ieșim pe afară. Care ar fi aceste lucruri de viitor? Păi, eu cred că este de fapt un rezumat la tot ceea ce am discutat Așa acum. ceva, un rezumat, da. Pentru că exact ceea ce am discutat, noi trebuie să ne pregătim pentru ceea ce vine și cum ne pregătim. Încercăm cu resursele pe care le avem la îndemână și cu creativitatea pe care o avem, încercăm să facem niște lucruri care să facă diferența, cel puțin pe zona locală. Încercăm să identificăm ce probleme are Temu și Shine în România. Ok, problema principală, de exemplu, hai că dau eu un hint acum, că ziceai tu să Da, da, fim da, mai da. bucuroși. Așa, puțin. Problema principală care o au ei este returul, de exemplu. Da, ok. Da, asta Văd chiar, că da. Temu și cu Shine au o problemă pe retur. Hai să vedem cum să facem ca la magazinul meu online returul să fie cel mai tare retur, smooth să fie ceva care nici să nu fie nevoie să faci retur. Atât de Da, bun da, să da. fie oamenii să vină că știu că stau confortabil dacă cumva au nevoie să facă retur, dar nici măcar să nu facă retur. Exact, exact, da. Știi? Și tot timpul trebuie să te duci să identifici, să vezi, să te informezi, te duci pe forumuri, te duci pe tot felul de discuții și zici, ok, ăsta vine peste mine. Ia să vedem. Puncte forte, puncte uh, minusuri Slabe. și cum se face pe tablă, faci acel Exact, analiza SWOT. analiza SWOT. Da, faci o analiză SWOT și zici, ok, acum că am făcut analiza SWOT și aici eu stau bine, aici eu stă prost, tot focusul meu, toată investiția mea se duce în ceea ce putem să facem noi ca să scoatem la liman, să fie bine totul uh, pentru businessul, peste businessul tău. Fără să te autoeduci și fără să încerci să faci mai mult decât faci tu acum. Că, de exemplu, am mai avut de-a lungul timpului, cum spuneam, că Netopia a încercat de foarte multe ori să ajute piața. Am avut la un moment dat și nu cred că a fost după pandemie, un material cu luasem niște luasem un băiat care avea un curs nu foarte cunoscut, dar era un curs în 12 module de la A la Z, pornind de la contabilitate primară până la cum să-ți faci website-ul SEO și de-astea. Și avea un modul care costa, era un fel de webinar cu lecții, cu nu știu ce. Și noi ce am făcut? Am zis, bă, oameni buni, venim noi și pentru comercianții noștri reducere, nu știu, dusem o reducere de 500 de euro la acel curs. Ceva enorm. Adică Da, da, era da, da, da. Semnificativ. super accesibil. Și am făcut newsletter, am făcut promovare, să promovăm. Netopia te trimite la curs de cum să devii mai bun, cum să fii, să-ți crești business-ul. Uite, asta tot o metodă de educare, că tot am abordat. Da, direcția de educare, direct. Adică direct Asta chiar e Netopia te educare trimite pe la curs. bune. Te Îl trimite trimiți la direct la curs. școală, ca la facultate. Vreau să spun că a fost epic fail. Da? A fost epic fail. Nu, am dat newsletter, am promovat, am dat bani, am făcut tot ce am pus să facem. Am fost înscrieri ceva de genul, nu știu, s-au înscris 8 comercianți, asta în condițiile în care noi am dat newsletter pe tot portofoliul de niște mii de comercianți. Înțeleg? Da, da, Ok, da. acum îmi vei spune, da, Horea, dar jumate n-au citit și nu știu ce. Ok, tot a ajuns la niște mii de oameni.
mesajul. Era webinar, era online, nu te trimitea nimeni la școală așa. Într-adevăr, trebuia să faci un efort pentru că era un webinar destul de consistent, ca să spun așa. Adică trebuia chiar să vii Da, și să acolo faci, trebuia să participi, probabil și asta să să fi participi. fost... Și atunci am zis, băi, dacă nici nu vreți să învățați, adică nici nu vreți să învățați să faceți business, din nou mergem pe mentalitatea aia, că lasă-mă că eu le știu pe toate, păi nu știu eu Aha. business. Nu Da, sunt eu cel mai tare. asta cam... Să știi că m-am izbit și eu din lucrurile astea și am văzut oameni care sunt învățate într-un anumit mod. Afacerea lor funcționează, cum să-ți spun, nu este o afacere pe care ei vor să o ridice la nu știu ce nivel. Adică nu Da, există da, funcționează din ca o inerție. dorință. Ei, da, merge au ajuns la un moment, la o plafonare care funcționează. Le aduce un Da, venit, ei s-au învățat așa, funcționează, au un venit stabil, un venit ok și rămân acolo. Pe metoda da. clasică, pe așa, nu vor să crească. Deși este un business bun, este un care are viitor, are potențial, Care potențial, da. da, Acolo, el rămâne aici este acolo. problema cea mai Atât. mare. Eu văd de fapt problema principală. Și ce îmi pare foarte, foarte rău. Pentru că atunci când, de exemplu, descoperi o anumită nișă și tu ajungi exact, cum ai zis tu, la nivelul ăla la care lucrurile merg din Da, inerție, adică a ajuns la floricelele o cresc oarecare frumos. stabilitate. Da, ai stabilitate, ai portofoliul tău, tot este bine și tu zici, "Bă, l-am luat pe Dumnezeu de pământ și de picior și Da, da, stau da. liniștit că banul vine." Să nu ai curiozitatea și să nu vrei să fii... Primul lucru care eu l-aș face, aș zice, cum să fac să ajung la dublu sau să ajung Da, și la... plus că există, uite, cum au venit pandemia, a venit războiul, multe afaceri au dispărut. Tocmai că erau afaceri care unele dintre ele funcționau așa. Și în momentul în care Da, vine o neprevăzută, tu acolo ești bine când ești așa, dar n-ai de unde să, adică în momentul în care cazi. da, da, caz de tot, Da, nu ai o adică casă n-ai de... o bază în care, uite, am scăzut de aici și am ajuns la un nivel în care, da, de aici poate pot să mai urc după ce treci nebunia, după asta am putut să mai rezist. Nu, că tu ești exact la linia aia care cumva, ca asta atingem noi, știi, ca la termometru, ajungi la 37 de grade, acolo e temperatura. Da, E, da, în momentul în care pur și simplu stagnează, rămâi acolo. 37, asta e, da. nu, depășim mai mult, Doamne ferește, mă îmbolnăvei, temperatură 38-39, mă înfierbând, nu mi-e frică să mă duc acolo, nu știu, este exact aici la limită, unde limita aici e ok, aici e în regulă, nu trebuie să fac nimic. Ei, Da. și în momentul în care vine exact un eveniment din ăsta neprevăzut, un eveniment grav, neplăcut, care are un impact plan internațional, atunci foarte multe afaceri de acest gen au de suferit și unele chiar dispar. Mhm. Da. Asta, asta este de fapt, na, am rezumat ceea ce am Da, discutat în ultima exact, săptămână, exact. pentru că altcumva nu ai cum, dacă nu te autodepășești sau nu ești curios și nu încerci să fii mai eficient și prin eficiență, aici ne ducem în direcția de automatizare, efectiv să fii tot timpul și mai e și chestia asta, bine, open-minded. Open-minded, din nou, e o expresie care trebuie cumva să o ai în tine, știi? Adică Da, nu, da, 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 dar poți măcar încerca să fii open-minded, știi? da. Atunci asta este feedback-ul pe care, dar nu pot să vin cu o rețetă perfectă să spun cum Nu, va fi nu până la este niciun sfârșitul secret anului. absolut care Da, trebuie aflat și dezvăluit ca toată lumea trebuie să să fie în faci regulă. asta. Am dat exemplu cu returul așa de dragul exemplului, Exemplul că lui, da, de este un când am exemplu zis. bun până la urmă, e Da, valid. e un exemplu bun, dar așa trebuie Da, făcut. Și da. atunci ăsta este ceea ce recomand eu. Nu e nimic rocket science, dar nici nu e ceva, ca să spun Trebuie să așa, existe dorință. Asta e cel mai important. trebuie să existe dorință și trebuie să încerci. Câteodată te mai frici, dar știi că era și vorba aia, că din multe eșecuri ajungi la succes, nu poți să ajungi la succes direct. Da, exact. Și așa este și în Și din greșeli viața învățăm. asta. Da. Horia Grozea, Chief Commercial Officer în Ethiopia Payments. Îți mulțumesc foarte mult pentru discuție, mi-a Da. făcut plăcere, am învățat o grămadă de lucruri și am aflat, uite, exact cum și-ai dat și hintul cu returile și așa mai departe, lucruri care chiar pe unii dintre cei care ne urmăresc s-ar putea să-i ajute. Și asta e foarte important, ca aceste discuții până la urmă să ajungă la anumite persoane și să le folosească, să le utilizeze.
Sper că și-au luat Exact. carnețelul și au notat punctele cele mai importante sau ceea ce au găsit ei ca fiind o nevoie pe care o pot rezolva și unde pot să se informeze mai mult. Îți mulțumesc foarte mult, Horia. Și eu mulțumesc pentru invitație și să ne auzim cu bine. Pe curând! Salut!